cei care doriți puteți să ocupați locurile, vă înțelegem cu seama și Dumnezeu vă înțelege. Puteți să ocupați locurile chiar tot dacă doriți. Noi o să rămânem cu picioare. Pentru că la Domnului ne-a dat Domnul sănătate și putem să stăm. Ocupați locurile. viețile fiecăruia dintre noi, după ce luăm hotărârea să ne întoarcem la Domnul, după ce îl acceptăm în viața noastră, există momente în care singurul lucru pe care ne mai putem baza este Hristos și Cuvântul Lui. Și aș vrea să ne rugăm pentru o familie care trece printr-o situație foarte grea, chiar dacă nu este de aici din biserica noastră, nici măcar nu este din România. Este vorba de familia Bănariu, pe care cred că majoritatea dintre voi o cunoașteți. În momentul acesta, singurul pe care ei se pot baza este Hristos. Și noi, ca și membri, ca și mădulare în trupul lui Hristos, avem datoria să mijlocim pentru ei. Cred că cu toții știți despre situația lor, copiii au fost luați de către tocmai protecția copilului din Norvegia. Și astăzi am văzut un documentar despre ei realizat de televiziunea română. Și
Și am stat și am meditat și m-am pus un pic în situația lor și nu știu ce am putea să facem și eu și soția mea dacă copiii noștri ar fi luați sau ce ați face fiecare dintre voi în cazul acesta. Însă știu că ei sunt credincioși și știu că se roagă și singura lor nădejde în momentul acesta este Iisus Hristos. De aceea, nu știu, aș vrea să facem o rugăciune pentru ei, să mijlocim pentru ei, să ne rugăm ca Dumnezeu să intervină și copiii acestor părinți să le fie dați înapoi, să vină din nou familia lor și Dumnezeu să facă prin aceasta o mare minune. Amin? Haideți să ne ridicăm în picioare și să facem această rugăciune și Duhul Sfânt să coboare cu mijlocire peste noi. Amin.